Bună ziua! BNC Production vă prezintă noua emisiune, Cugetări cu Badea Vasile. Eu sunt Vasile Știrbei și aceasta este emisiunea mea. Eu fac vlog, că am auzit că din vlog se fac și bani. Că eu am pensie mică, 6 milioane. Și din 6 milioane, 1.100.000 plătesc la primărie apa, plătesc curentul și de băut iuni, na. Dau și mai beau de mâncat, nici pe atâta. Și mi-a tot îmi spuneau băiați, ei Badi Vasile, mie ta trebuie să merg la televizor. Și i-am zis, ei băieți, ori și eu la Țoțu și Paladie, eu am vrut în continuu să câștig și am cumpărat bilete. Să vă și rușine că nu m-ați tras la televizor acolo ca să câștig la dumneavoastră. Și aceasta este emisiunea mea. În emisiunea mea să grăim despre tradiție, că eu cunosc tradiții, că eu am umblat în lume. Azi am să grăim despre tradiții de Crăciun. Unele tradiții ori s-au schimbat, ori dispărut cu vremurile astea, cu a fost Stalin, Hitler și Vadim. Și s-au schimbat, s-au dispărut tradiții. De exemplu, când eram eu băitan, erau astea, cum se cheamă, șadzatori. Amu nu mai sunt, amu se cheamă, am auzit eu la televizor, se cheamă gangbang-uri. Și am catat eu acolo pe inginerie și așa, pe cum se cheamă? Internet. Pe internet am catat și așa am scris gangbang și am văzut gangbang, ca tot om, na. Zic să văd și eu gangbang, că am văzut la televizor, așa se cheamă. Și ne-a plăcut, așa ca pot să spun că ne-a plăcut, ni s-a părut ceva deosebit. Dar și sufletește m-a pălit. M-a pălit sufletește că nu se poate așa ceva o ședzătoare să se schimbă așa de mult. Na. Și așa e cu ședzătorile. Uite, alt exemplu. Că am de Crăciun, tinerii merg la discotecă, la club, la morgă, mai de mult nu se îmbla așa. Mai de mult, flacăii și nu numai, se îmbătau și bateau femeia. Și care n-aveau femeie, o bateau pe măsa săraca. Dar și flacăii ăștia care mai vânjoși, îl bateau și pe popa ei. Eu povesti mea taticu, că taticu a fost flacău mare, era vânjos, îi plăcea bătaia. Povesti mea taticu, într-un an așa de tare s-a îmbatat și așa de vânjos a fost, că bătu și pe popa nu a făcut slujbă 3 săptămâni, eu povesti taticu. Să-ți păreau babele că mor, dar era batut de taticu. Și pe șeful de post, în aceeași seară. Sau, na, asta sunt puține tradiții, adică eu cunosc, am umblat pe lume, dar nu-mi vine amu pe loc, na, prima dată în fața la, cum se cheamă este, cum se cheamă? Cameră foto. La cameră de asta de vedere și nu le cunosc eu pe tătea amu, na. De exemplu, altă tradiție. Am un pic căs de Crăciun, așa se pune, na, se pun instalățuri, betele, etc. Mai de mult nu era așa, asta nu e tradițional românesc. Mai de mult, știți cum era? Mai de mult, așa am făcut și eu, uite, mi Dumnezeu martor, așa am făcut și așa au făcut și taticul, au făcut și bunicul, și străbunicul și moșa. Că mai de mult, timp batai de Crăciun. Dacă nu timp batai, nu era Crăciunul, știi? Că, na, dacă timp batai, suntești tu că e Crăciunul. La cine se îmbata întâi era Crăciunul întâi, știi? Na. Și timp batai și dormeai cu țigara aprinsă, și lua foc casa, știi ce frumos era? Și ziceam, uite, nea la un ceașul George, ce frumos, arde casa, fain. Uite, la un ceașul Vasile, frumos, arde casa, fain. Și mă întrebam, matușa Georgeta ce face? Matușa Georgeta e pârjolit, și apă, și-a cu femeia asta, și-a stat ea acasă. Dar pârjolită și să vezi ce fain era, că de pe 3 zile doar matușa Georgeta, dacă se pârjolea, cerea săraca. Și apoi pe 3 zile iar beam la mormântare și iar era Crăciunul ei. Și așa beam și iar o bateam pe femeie, pe popa și dacă vinea și dascul îi dăiam și la dascul îi dăiam băutură, pe așa îl bateam și nu mai dăia seama și uita până la 20 și nu mai zicea la șeful de post. Și pe șeful de post nu ni mai lua. Știi? Dar amu s-a stricat toată treaba. Că este boc, este Remus Cernea, că ăsta care vrea să mărite delfini. Eu am zis în Remus Cernea, ăsta e cale, n-ai văzut are coda și așa, parcă e cale. Nu ai și baga oameni de ăștia în Parlament. În Parlament trebuie oameni care, în Parlamentul ăsta trebuie oameni care este români, care nu cu delfini. Cum s-ar zice, știi? Cu Victor Ponta. Da, domnul Victor Ponta. Uite, domnul Victor Ponta mi-a plăcut. Domnul Victor Ponta e creștin, nu? Uite așa cum zic eu amu, că sunt bătrân și cunosc. Domnul Victor Ponta e creștin. A avut el treabă cu delfinii, nu a avut. Domnul Victor Ponta mai bea 100 de grame, l-ai văzut tu pe Remus Cernea și la cu coada de cal așa să bei 100 de grame? Nu l-ai văzut. Că și la cu delfine, și la cu delfine la Marea Neagră, că nu știu unii știi? Da, dar și vrea să mărite bărbați între ei. Apoi să se mărite taxul cu măsa. Fii atent, măsa și taxul să mărite bărbați între ei. Nu să mă pe mine, știi? Adică să strici mie sufletești că bărbați. Măsa și taxul să mărite între ei bărbați. Știi? Și n-am, stai așa. Cât e 6? E 6
Amu, dacă așa mă duc să dau la cal și dacă așa ne vedem în episodul 2. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Vă rog să dați like și subscribe canalului. Vă mulțumesc.